Bine v-am regăsit! Astăzi am să vă fac niște mărturisiri cât se poate de cinstite. Știți că s-a și spus despre Dan C. că este mănușa întoarsă a literaturii române, deci eu spun absolut tot ce îmi trece prin cap. De 5-6 luni de când dialogăm împreună, de când sunt aici pe site-ul EMAG, am primit laude, recunosc, cu asupra de măsură. Dar dacă este un numitor comun al obiecțiilor dumneavoastră, al rezervelor dumneavoastră, vine din partea de roman. Proză. Și m-am decis să vă mărturisesc, nu știu dacă am mai spus-o până acum în 50 de ani de lectură și în 30 de ani de când tot scriu, nu v-am mai spus că eu n-am fost niciodată un cititor de proză. Am fost un cititor de poezie, de eseu, de filozofie, de mistică, de istorie literară, chiar și de teorie literară la limită în facultate, dar romanul m-a lăsat întotdeauna rece. Ador memorialistica, non-ficțiunea, ador arhivistica, dar nu mă dau în vânt după ficțiune. Da, în vacanțele dintre a 6-a, a 7-a, a 7-a și a 8-a am citit la metru romane, am citit începând cu Dostoevski, care m-a făcut praf, cu Tolstoi, numai autori mari, Faulkner, Balzac, Proust, Flaubert, Stendhal, tot ce vreți dumneavoastră, dar numai așa ca să-mi fac o idee. Am citit Dickens o vară întreagă, mi-am dat seama că sunt un cititor preocupat mai mult de Balzac peste ani, aveam să aflu că asta înseamnă cititor de dreapta, când îți place mai mult anecdoticul, realismul și disprețuiești psihologismul prustian. De pildă, n-am intrat în Proust decât 2-3 metri, n-am citit Joyce, n-am putut să intru în Joyce absolut deloc, Faulkner m-a plictisit în mare parte, preferam Jack London, Hemingway, Streiser, Cehov, Gogol, bun. Au trecut ani, am intrat în liceu și între a 10-a, a 11-a, a 12-a am făcut o baie de acizi poetici, am intrat în Le Maudit, în Le Maleme. Am avut o profesoară extraordinară pe doamna Petrescu de franceză la liceul 39, care ne-a îmbibat de Baudelaire, de Rimbaud, de Verlaine, de Lautréamont, de texte de acest gen pe care am mai plecat și Dylan Thomas cu viziune și rugă, după care am trecut prin Ioan Alexandru, către Rilke, către Pindar și am intrat în Eminescu, unde am rămas pe viață. Dar proza mi-a rămas întotdeauna deoparte. Ei bine, de vreo 15-16 ani de când am început să prezint câte o carte pe zi, toată lumea mi-a spus la 2-3 chestii deștepte, Heidegger, Hölderlin și mai știu eu ce, bagă un roman. Și a trebuit să mă reciclez din mers. Eu m-am calificat pe locul de muncă, pentru ca acum să văd din partea dumneavoastră nu neapărat obiecții, nu neapărat supărări, dar recomandări. Cum? Adică nu dați cu tare roman de Umberto Eco, eu fiind rămas la numele Trandafirului, dar n-ați dat decât 2 romane din Orhan Pamuk. Ori el are vreo 6 sau 7, dar n-ați dat niciun roman de fantasy, n-ați dat Harry Potter, nu vă ocupați de urzeala tronurilor. Deci am avut acum de la dumneavoastră oameni care au cerut, mi-au propus să vă vorbesc despre Idiotul lui Dostoevski, despre Război și pace. Sunt foarte mulți oameni care vor Ilf și Petrov, Vițelul, 12 scaune. Bun, o să le iau pe toate. Spun toate astea în principal pentru domnul Marius Georgescu, care mi-a recomandat vreo 6-7 cărți insistent, între care Meridianul Sângelui de Cormac McCarthy. Și îi cer iertare că ieri am prezentat Marea Trecere, care este un roman mult mai blând decât acest Meridian al Sângelui, care este oarecum, nu este chiar în halul ăsta, oarecum vecin cu Sorgul Roșu al lui Mo Yan. Am o dilemă cu care cred că am să mor ca și critic literar. Ce faci cu textele care sunt mizerabile etic, moral, sau care sunt de-a dreptul scâlboase prin pornografie, dar care sunt lucrate foarte bine? Eu am înjurat Sorgul Roșu la
televizor și a doua zi s-au dat 200 de exemplare numai la o librărie, pentru că este o asemenea atracție a oribilului și a horrorului între cititorii noștri, încât lumea s-a aruncat pe acel sorgroș unde totul este o baie infernală de strânge. Pe de altă parte, ce fac cu autorii gen Henry Miller, care lucrează în pornografie Nexus, Plexus, Sexus, îngrozitor omenește, moralmente, amoral de fapt, imoral de fapt, dar care estetic sunt valabili. Asta este o dilemă a mea. În mod sigur vreau să vă cer iertare și un pic de paciență până când o să mă mai rodez și o să mai fiu în stare să iau și autor de azi. Pentru că, alminteri, nu mi este dor decât de textele din bătrânul meu Balzac, de pildă, pe care astăzi nimeni nu mai vrea să audă. La revedere!